Anii trec, iar problemele rămân aceleași. Campionatul național de atletism în sală s-a desfășurat în niște condiții greu de imaginat. Sportivii au concurat într-o sală polivalentă care nu are căldură. Deși au fost obținute 4 recorduri naționale, ediția din acest an a campionatului de atletism în sală nu a fost deloc atractivă. Mai mulți lideri ai lotului național nu au dorit să participe, iar alții au obținut rezultate slabe din cauza lipsei concurenței. Concursul ăsta mai mult pentru viziunea ta, cât ești de pregătit, ce poți face așa. În rest, nimic. În ziua în care și-a sărbătorit ziua de naștere, Zarina Marghiev a câștigat un nou campionat național la aruncarea ciocanului. Ea a stabilit și un record național de 62 de metri și 74 de centimetri. Pentru mine competițiile astea e sărbătoare, așa că cred că nu e un cadou mai bun decât să-ți faci chiar de ziua ta așa un rezultat foarte bun. Sincer, sunt foarte mulțumită că am foarte mulți prieteni și chiar toți, chiar și de departe, m-au sunat, m-au felicitat. Au fost demonstrate rezultatele la nivel internațional și ne bucură faptul că deja azi au fost stabilite 4 recorduri naționale, 3 între seniori și un record la juniori. Anul 2011 este decisiv pentru atleți care vor participa la mai multe turnee de calificare pentru Jocurile Olimpice de la Londra.